Doare finalul zilei când pleacă toată lumina și doare întunericul ei de mână cu vina. Eu cu tot pământul am avut grijă să-l ard, din privirea în furie că nu-mi place să te împart. Mi-ai dat cerul și pământul, mă iubești atunci când ai. Mi-ai dat soarele și noasa, m-am păcălit cu faci. Ești atât de pretențios că n-am crezut în vecii vecilor, că așa un om frumos s-a lăsat în pradă vicilor. Văd în ochii tăi teroare de la ce secret ascunzi, dar cumva în continuare că-ți place să le asculti. Te-am pupat unde te doare ca să ai curaj să înfrunzi patii superficiale, tot cu spatele te culci. Îți ascult toată povestea cu gândurile calme despre cum atingi pe mine cu amprenta ei palme, despre cum doar lângă mine și spui pentru totdeauna după ce o noapte întreagă ți-ai pregătit minciuna. Dur, ai țipat tot mai tare între sar, apoi m-ai convins că e normal. Ți-am fost stregă și șapte și soră și frate și victima într-un final. Nimeni nu te ia adunat de pe jos, nici măcar ea. La final de zi,